Și dacă vrei să-ți faci părul, știi că... Vă salut, dragilor! Astăzi ne aflăm în Cluj-Napoca și montăm o ușă de garaj premium lângă Grand Hotel Italia. Haideți să vedem ce ușă premium o să montăm. Construcția unde ne aflăm, beneficiarii au ales calitatea înainte de preț. Asta se vede ca și rezultat la construcția care se află în spatele meu. Mai mult de atât, produsul care au ales de la firma noastră este un produs care intră în categoria lux. Așa că haideți să vă prezint despre ce produs am vorbit mai exact. Dragilor, încet am ajuns la finalizarea lucrării și vreau să vă prezint cea mai nouă model ușă de garaj tip secțională. Pentru producerea acestei tip de uși de garaj am fost inspirat din afara țării. Am văzut primul model când am fost în Germania la expoziția Air+T 2023. Acolo am văzut prima dată modelul acesta și am vrut să facem și noi o lucrare foarte asemănătoare în România. Acum, asta că este asemănător sau nu, vreau să vă zic că a ieșit mult mai bine decât ce am văzut și la ce ne-am așteptat. Dar să trecem la detalii și să vă prezint puțin care sunt datele tehnice și cum am reușit până la urmă să realizăm lucrarea asta minunată. Ușa de garaj la bază este o ușă de garaj tip secțională full vitrat. Asta ce înseamnă? Că are profile de aluminiu cu plexiglas. Iar din exterior am adăugat un accesoriu care face ușa de garaj să arate în felul acesta. Din acest motiv face ușa de garaj unul discret și misterios. I wanna see the sea in your eyes. You need to be free. Move. Body move. Move your body, you can move. Move. Body move. Move your body, you can. Dragilor, vreau să închei această lucrare cu un gând și să vă împart o valoare de fapt a firmei noastre. Clienții dragi au ales calitatea înainte de preț, iar firma noastră apreciază extraordinar de mult lucrul acesta. Așa că și noi vrem să împărțim și să promovăm acest lucru, așa că o să pregătim o șampanie surpriză pentru clienții noștri, pentru că în primul rând au avut încredere în noi să ne dea o lucrare care nici noi la început nu am avut încredere destulă că o să putem finaliza, dar la urma urmei am finalizat cu succes, clienții sunt foarte mulțumiți
Iar pe această cale dorim să mulțumim încă o dată clienților noștri. Și dacă vreți și voi o ușă de garaj de o calitate superioară, adică premium, atunci www.eurosandor.ro.